Astăzi voi încerca să stau în cap, să fac un pic de gimnastică și să zic bancurile lui Chuck Norris îmbunătățite. Și sună cam așa. 1. Chuck Norris a doborât cu 2 păsări o piatră, iar eu am reușit să dobor cu 2 jumătăți de porumbel un bolovan. 3. Babau, când se duce la culcare, înainte de a se duce, se uită în dulap și sub pat, ca să nu fie cumva acolo Chuck Norris. Și mai face încă un lucru. Doarme cu lumina aprinsă ziua când aude de mine. Chuck Norris a reușit să omoare 100 de ruși cu tigaia dry cooker. 100 de ruși, doar. Eu cu tigaia dry cooker fac carne de miel, bat o berberiță sau prăjesc carne de urs, prăjesc o berberiță. Eu sunt Paul. Dacă v-a plăcut acest video, vă rog frumos să dați un like, un share. Mulțumesc!